Cheesecake, tarte cu brânză dulce. Pentru o formă de 30 de cm lungime sau 24 diametru, se râșnesc 200 de grame de biscuiți. Se topesc 70 de grame de unt. Cantitatea de unt poate varia în funcție de biscuiți. Eu adaug treptat până ajung la consistența pe care o doresc. Se toarnă untul peste biscuiți și se amestecă. Dacă este cazul, se mai adaugă unt. Aici am mai adăugat 40 de grame, deci în total 110 grame unt. Aluatul, după cum se vede, trebuie să se poată sfârma, dar nu foarte ușor. Pentru cremă se amestecă 500 de grame de brânză dulce, 150 de grame de zahăr tost, 3 ouă, și după ce le-am amestecat puțin, 100 de grame de smântână, acră. Se amestecă din nou și se adaugă și 2 lingurițe de esență de vanilie. La final se adaugă și 2 linguri de zeamă de lămâie. Se îmbracă forma cu aluatul de biscuiți, având grijă să presăm foarte bine peste tot. Se coace doar 4-5 minute în cuptorul încălzit la 180 de grade. Se toarnă crema și se bagă înapoi în cuptor pentru 35-40 de minute, tot la 180 de grade. Este gata când a crescut, a început să se rumenească pe margini și mijlocul tremură. Se lasă să se răcească în formă, se scoate dacă este nevoie, se desprinde cu o spatulă de marginile formei și se ornează după dorință. Eu o ornesc de obicei cu fructe proaspete. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!